Salutare! Ne aflăm la Cort Music Arena, unde vom lua parte la unul din concertele organizate de Live Ambassador. Pe scenă vor urca nume mari cum ar fi CTC, Roa și Subcarpații, care fac capul de afiș acestui concert. Vom experimenta un mix de genuri muzicale, cum ar fi hip-hop, electro, dub, trap și multe altele. Eu unul abia aștept. Hai să vedem care este atmosfera. Să citesc viitorul în globul ăsta al meu, ca să văd că o să fie mai ușor sau dacă o să văd ce mai greu. Dar pentru moment întreaga lume o să mă creadă nebun, până când o să se întâmple exact ce spun, că imaginile încep să-mi apare din ce în ce mai clar în globul ăsta de cristal. Revin cu un freestyle și un glob de cristal strălucitor, ca să văd în viitor. Mă surprinde ce mi-arată, aș fi fost mai pesimist dacă țineam globul greșit. De ce nu-mi zici? Eu-i vedeam ajunși departe, aterizând pe Marte, dar din păcate nici n-au plecat din cartier. Când ies din case poartă măști de gaze, șansele că o să te jefuiască cu un pistol laser. Sunt soldați peste tot, dar nu ca te apere, că nu mai există nicio graniță sau drapele. Acuși fac tabere cu corporațiile globale, pentru care să omoare și să moară în continuare. Tăcerea o comoară ce îi mormânt se pare. Deci când pui întrebări o să te pună întrebare. Și la fel ca și în ziua de azi, nemulțumiți încă așteaptă o schimbare și înjură printre tine. Salut, salut, Galați! Uitați-vă la Urban Show, super tare emisiunea, și urmăriți CTC și Vlad Dobrescu. Să încerc să citesc viitorul în globul ăsta al meu, ca să văd că o să fie mai ușor sau dacă o să văd ce mai greu. Dar pentru moment întreaga lume o să mă creadă nebun, până când o să se întâmple exact ce spun, că imaginile încep să-mi apare din ce în ce mai clar, mai clar. În spatele meu a sosit Cezar, solistul de la Roa. Haideți să vedem ce are de spus. Vă salutăm în seara asta aici la Galați. Ce piese credeți că o să prindă la public în seara aceasta? Păi o să prindă astea mai zgomotoase, cred. Mai nervoasă. Sunt și piese răi, avem și piese noi. Acum depinde, să vedem ce se întâmplă în seara asta, cum se desfășoară lucrurile. Mulțumim foarte mult, doamnă și domnilor, aici în față. Acolo rândul 2, rândul 3, rândul 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mergem până în spate, la Galați, în seara asta. Respecta, respecta pe arde, mă mândâna pe bălevorina, de projecta. Lumea o să vrea să fie legitimat, deci că ești membru în Uniunea Mondială de Show. Vinul calibrat, cu titmanul curat, aliniat și cu diplomă de bastango. Nvidia e parte din echipajul tău, zic de gelozie, nu de placa video. Cade peste tine ca un play mai mare și maro, alegere ripicioasă de la mișto. Ce surprize ne pregătiți în viitorul apropiat? Niște clipuri noi, da, asta pregătim. Clipuri noi și pe vară ne vedem în țară, ne vedem pe la mare, cam asta, clipurile. Sper să fie o surpriză plăcută. Galați, vă așteptăm de 2 ori mai mulți de fiecare dată și cu de 3 ori mai mult chef de fiecare dată pentru muzica asta electronică și nu numai. De ce ați venit în această seară aici? Am venit să așteptăm pe Subcarpați și să ne distrăm! Care e melodia voastră preferată la Subcarpați? Balada
Aflați ca perișoși și moliți ca frați, iar lumea prin țară ne cheamă sub Carpați. Aici distracția este în toi, toată lumea dansează și se simte bine. După cum vedeți, cei de la Roa încă nu și-au terminat recitalul. Eu trebuie să fug să-mi fac datoria pentru că tocmai am văzut pe cei de la CTC. Haideți să-l cunoaștem pe Vlad Dobrescu, rămâneți cu Urban. Numele meu e Vlad Dobrescu, reprezint Pace Records și CTC, controlul tehnic de calitate. Am venit aici în fața voastră cu prietenii mei, de Liricul și cu Dău, faceți un pic de zgomot pentru ei. Ia, luați-vă microfonul. 1, 2, 2, bună seara, Galați! Băi, n-am mai fost de mult! Salut! Cum vă simțiți la Galați și dacă puteți să-mi spuneți dacă ați mai fost? Da, normal, am și pierdut șirul. Ne simțim bine întotdeauna, e mult public, tot timpul suntem bucuroși când ne cheamă aici să cântăm, că e atmosferă foarte mișto la concerte. La Roa e foarte mișto, cred că nici la noi nu o să fie mai prejos. Vă scriu despre vinul dumneavoastră pe care l-ați scăpat în an și mă acuzați că este influență proastă cu ce scot din contei. Ce bine ar fi să scriu o strofă care tot e ok și la vreo 2-3 zile după ce am scris-o toată lumea să se sucească după ce am zis eu. Dar nu e așa simplu, aș vrea să pot să-i schimb că și-or triși. L-am dus la față, parcă seamănă cu Cristi. Nu vor găspeini, salvatorul omenirii, zic de Cristi Minculescu care a fost solist la Irii. Ce piesă credeți că o să prindă la public? E greu de spus că abordăm multe stiluri de hip-hop și întotdeauna ne surprinde publicul că reacționează mai tare la altele. Cred că, nu știu, uitându-mă așa, mă gândesc fugi sau sar cățele pe mine și astea. Cred că, nu știu, ce chestie de genul ăsta, dar oricum le alegem, noi nu avem un playlist și ne uităm la cum reacționează lumea și eu îl adaptez în funcție de chestia asta tot timpul. Pentru muzică, mulți despre bun, să fac asta-i trist, dar tot o lasă joacă, asta basta, a fost casa, copanul umple masa, lasă filmele de casă, mai lasă rimele de basta, că avem cap să ajungi la asta, aștept plăcut să te pui cap cu asta, te-ai pus cu asta, basta, te-ai pus în cap familia, strici viața, te-ai pus în cap industrie, că strici viața, în loc să te scrii să nu tot pune să-ți faci viața, îți prefera să faci rime, să le spargi și nu regret, dar nici nu pot să mă opun, că nu am cum au dreptate în tot ce spun, că-s nebun după muzică. Că-s nebun după... Ce surprize ne pregătiți pentru viitor? Păi n-ar mai fi surprize dacă ți-aș spune. Lucrăm la material nou, ca de obicei. Și concerte la greu, cam cu asta ne ocupăm timpul. Știi că poate știi ce poți să zici de liricul, nu mă auzi la radio, că nu am dat unul. Vreau să mult povesteze, ca beat-ul să vibreze, și alții să pozeze, fac cuvinte să danseze. S-ar fi din ele, zici că le sudam, vorbe reste, nu le dăm la kilogramă. Texte foc, poți să zici că-s piroman, că ești fals, că la cățele roaca n-am să-ți dau să sar, să vezi cum face sucăhara. Să beat pe beat, am un flow ca Niagara. Gata, fraților, asta a fost tot de la super evenimentul de astăzi. Noi suntem transpirați fiindcă am dansat și sărit câteva ore bune. Suntem Ionuț și Edi, rămâneți cu Urban.